Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV-Blog. Dacă mai țineți minte, într-un clip puțin mai vechi am reparat acest sistem audio de la Pleomax și vă spusesem că urmează să le fac boxe pasive. Se pare că a venit momentul. Acestea sunt boxele. Trebuie să desfacem. Hai să tăiem cu sficul, că oricum nu mai utilizez. Așa, tăiem și de aici. Am tăiat cablurile, conductoarele care duc către difuzor. Se scoate foarte ușor asta. Acum nu știu ce o să fac cu chestia asta pentru că se va vedea cumva. Hai să vă parcurs. Ori pun de formă înapoi placa, să fie acolo doar de formă, sau dacă nu, să scoatem și transformatorul, că nu ne mai trebuie. Adică nu mai trebuie aici, da? Poate fi util la alte chestii. Aici o să pun șuruburile de formă și piulița. Să scoatem placa asta de aici. Interesant. Hai că mă mai gândesc eu aici. Trebuie să se împingă în spate asta. Dar dacă tai aici, că oricum mai utilizez. Gata, a ieșit unul. Se poate desface și fără să tai, adică să-l reutilizez, dar nu mai îmi bat capul. Vreau să utilizez doar partea asta metalică. Gata. Gata capacul. Tăiem de aici. Se scoate. Perfect. E bine. Și aici vom face doar decupajele să iasă aceste două zone de prindere și va duce către difuzor și încă două găuri cât să prind conectorul acesta. Să dezlipim aceste conductoare, cabluri, că voi pune placa provizoriu înapoi în acea boxă. Gata. Am dat două găuri în zonele acestea, e un pic mai strâm. Eu am vrut să dau drept, dar se pare că tot m-a furat nițel. O să pun două șuruburi cu filet, da, în lemn e un pic mai bizar, dar merge. Și când voi avea unele diferite, voi pune altele, da? Deocamdată le pun pe astea. Văd că intră fără probleme. Unde e celălalt? Aici. Și acest conector. Stai că vreau să fac ceva și în zona asta. Suficient. Nu e chiar în drept, dar vreau să pun un autocolant și nu o să se mai cunoască așa de mult. Am efectuat decupajele și pentru a doua boxă, doar pentru a putea conecta cele două conductoare și cele două găuri de prindere al acestui conector. Găurile au fost date mai mici pentru a putea pune șuruburile acestea cu filet. Nu am șuruburi mai lungi, aș fi putut pune ceva gen și se face filet pe lemnul ăla. Doar provizoriu până când găsesc unele șuruburi mai lungi, ca să prind cu piuliță pe partea cealaltă. Așa. Să lipim niște cabluri dinspre conectorul respectiv. Nu am mai subțiri de atât, sunt un pic mai groase decât trebuie, dar merge. Punem niște tub termocontractabil, deși nu prea era nevoie. Au fost cositorite dinainte. Să lipesc cum trebuie, vedeți? Era să pun invers. Deci așa trebuie, roșu în partea asta.
și roșu. Îmi pare rău, dar nu vedeți mare lucru, dar nu s-a întărit mai devreme decât trebuie. Și aici. Să luăm și celălalt. E bine. Aia nu din nou, s-a topit iar din nou. Ah, hai că e bine. Am pregătit bureți dinainte. Practic erau mai groși, dar am decupat eu. Era de genul acesta și am tăiat în două. Mai subțiri nu am, așa că nu mai îmi bat capul să cumpăr separat. Buretele respectiv am avut dinainte eu. Să fie aici. Conductoarele pe aici. Am un super glue tip gel, cred că este. Să punem pe aici. Nu mai e mult. Așa. Lăsăm să usuce și mai decupez eu unde e prea mult. Să-mi într-o parte. Și luăm pe următorul. O să desfac boxelele, difuzoarele, pardon. Dacă toți sunt aici, să vă arăt și difuzorul cum arată. Noi cine știe ce, dar nu. Cam așa arată. Îl punem într-o parte. Mai departe, pentru lipirea acestor bureți o să folosesc plastic topit, că nu am de ales. Așa. Hai că e bine. Și pe partea cealaltă. Numeri bine și aici. Am pus și un tub negru. Merge și asta. Hai că e bine. Mi-era teamă să nu fiu pus greșit. Hai, bine, perfect. Și sus. Atât. Perfect. Cred că se trebuie să se mai decupeze din astea. Sau nu? O să vreau să adaug și autocolant pe spatele fiecarei buxe. Și ce am uitat eu? Nu mi-am dat seama? Sau? Hai, lasă. Desfacem așa și se rezolvă. Da? Ok. Să dezlipesc astea. Am degresat partea asta și partea asta desfacem. Să desfacem autocolantul. Sper să fie drept. Merge. Să scurtăm aici. Cred că e prea mult. Mă las.
Aici decupasem puțin mai mult și a trebuit să lipesc într-o parte. Asta e. Am greșit un pic. O să se șterge de aici. Să prindem și șuruburile astea. Aici are filet. Nu se mai cunoaște că e strâmniță. Aici trebuie să decupez. Să lipim difuzorul. Să-l punem pe poziție. Sper să încapă. Punem capacul. Mai avem și celălalt difuzor. Placa asta o punem pentru că are găuri în zona respectivă și arată urât pe față. Când voi găsi vreo alternativă, până atunci rămâne așa. Punem și aici capacul. În sfârșit, boxele au fost terminate. Le-am transformat din boxe active în unele pasive. Spatele. Partea asta, sau nu știu care dintre ele, că nici mai le țin minte. Da, aici e un pic strâmb conectorul, dar nu se cunoaște. Da, acest autocolant nu prea se lipește câteodată bine. Nu înțeleg de ce. Chiar nu e rău. Eu zic că a ieșit bine. O să vreau înlocuirea acestor sateliți, boxe micuțe, de la sistemul audio din spate, pe care l-am modificat într-un episod mai vechi, aveți link în descriere. Prima dată o să fac testul audio cu sateliții de față, iar apoi cu acele boxe modificate. Bineînțeles, o să folosesc amplificarea din acest sistem audio. Da, cam aici se termină acest clip privind modificarea celor două boxe active în pasive. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!